Cum ai reacționa dacă ai ști că în trupul tău există o boală care te-ar mucina încetul cu încetul? Mă numesc George Stanca și vreau să vă împărtășesc câteva cuvinte despre mine. Când te-ai confruntat prima dată cu această boală? Prima dată m-am confruntat la vârsta de 14 ani. Din câte mi-aduc aminte, am fost diagnosticat cu hepatită cu virus B, iar în anul acela am fost nevoit să întrerup școala. Am urmat un regim și un tratament riguros și doctorul m-a asigurat, dându-mi un verdict favorabil, că virusul nu mai este în trupul meu. Au trecut mulți ani de atunci. Între timp m-am căsătorit și totul a decurs normal, până în urmă cu 3 ani. În acea vreme lucram ca administrator la Fundația Inimă de Copil. Era un serviciu ideal pentru mine, deoarece îmi place extraordinar de mult să lucrez cu copiii. După 2 ani de activitate în cadrul organizației, mă simțeam foarte obosit și am decis să merg la medic pentru a face niște analize de rutină. Am fost nerăbdător să aflu rezultatele și să fiu încredințat de doctor că e doar o simplă, banală oboseală. Dar după o săptămână a venit vestea. Și știți, e ca atunci când mergi cu mașina și în calea ta apare o groapă. Dar nu orice fel de groapă, ci mai degrabă o prăpastie din care nu mai găsești ieșire. Verdictul? Ciroză hepatică cu virus B și Delta, compensată portal și cu foarte multe complicații. Ficatul este localizat în partea superioară a abdomenului, sub cupola diafragmatică. Este cel mai mare organ al corpului uman. Are peste 500 de funcții diferite, fiecare dintre acestea fiind esențiale vieții. Virusul hepatic, odată intrat în organismul omului, atacă celulele ficatului intrând în compoziția acesteia. Ficatul este unic între organele corpului uman datorită capacității sale de regenerare, de reintegrare a celulelor ce au fost distruse de o boală sau de o leziune pe termen scurt. Dar dacă ficatul suferă leziuni repetate pe termen lung, modificările devin ireversibile. Simptomele hepatitei: îngălbenire, febră slabă, dureri musculare, greață, stări de vomă, pierderea apetitului, dureri abdominale. Infecția poate dura ani întregi, ducând în final la o boală numită ciroză în țesutul ficatului. Cancerul la ficat se poate dezvolta în fazele următoare ale bolii. Ce soluții medicale sunt? Singura soluție plauzibilă este transplantul hepatic, dar nici aceasta 100% sigură. În ce constă un transplant hepatic? Există 2 soluții, dar ambele sunt enorm de scumpe. Prima dintre ele este găsirea unui donator compatibil, iar cea de-a doua este lista de așteptare pentru transplant, dar se poate ajunge până la 5 ani de așteptare și este destul de incertă. Costurile pentru un astfel de transplant variază între 40 și 50.000 de euro. În cazul în care există un donator, aici sunt incluse și cheltuielile postoperatorii, pentru că multe din medicamentele necesare nu se găsesc în România. Care este implicarea ta în biserică? Ocazional am dat îndemnuri la timpul de rugăciune în biserică. Aș vrea să urmăm exemplul lui Pavel și lui Sila, chiar dacă ei și în prezent sunt implicat în lucrarea cu copiii la școala duminicală și pe sate.
Este extraordinar să vezi bucuria copiilor. E ca atunci când pentru câteva clipe ai fi în rai. Eu nu știu cum este în rai, dar un lucru este sigur și cert, că va fi bucurie eternă. Care este regretul tău cel mai mare? Regretul meu cel mai mare este că doresc să mă implic tot mai mult în lucrarea copiii, dar datorită bolii sunt limitat. Rugăciunea mea cea mai mare este ca Dumnezeu să facă o minune cu mine. În toți acești ani am postit și m-am rugat lui Dumnezeu, dar nu știu de ce nu s-a întâmplat nimic până acum. Vă rog să vă rugați pentru mine și pentru familia mea. Avem nevoie de rugăciunea dumneavoastră. Vă plac medicamentele sau să fiți bolnavi într-un spital? Știu, este o întrebare care nu merită niciun răspuns. Și totuși, cu această realitate mă confrunt în fiecare zi. Mi-aș dori ca Dumnezeu să mă vindece, dar Dumnezeu are un plan și eu mă încred în El. Vă mulțumesc că m-ați ascultat.